Bună ziua tuturor și bine ați venit pe canalul acesta. Vreau să salut în mod special pe toți acei care au rămas abonați pe acest canal. Am revenit, doresc să refac canalul, am pregătit primul tutorial, un circuit electric cu un întrăpător cap-scară de la Schneider Gamma Sedna, un senzor de mișcare care aprind același corp de iluminat sau mai multe corpuri de iluminat. Doresc să vă prezint legăturile. Prima dată se alimentează senzorul de mișcare, faza, firul roșu, albastru, nulul, galben-verde este împământarea. Cu faza se intră în senzor pe firul maro, intrăm cu faza pe firul maro, facem o punte din rigletă și mergem la întrăpătorul cap-scară în portul numărul 3. Aici. Întrăpătorul cap-scară este numerotat cu 1 aici jos, 2 portul este gol, 3 și 4. Deci de aici, de la alimentarea senzorului pe firul maro, punte până în portul numărul 3 de la întrăpătorul cap-scară. Am alimentat, pe urmă nulul, firul albastru, pe firul albastru de la senzor, punte și mergem la corpul de iluminat. Iese faza din senzor pe firul roșu și vine în portul numărul 4 de la întrăpătorul cap-scară. Aici. Pe urmă, faza iese din portul numărul 1 și merge la corpul de iluminat. Împământarea am izolat-o pentru că corpul are baza din plastic și nu are nevoie de împământare. Atunci de ce am mai tras-o? Am tras-o pe același traseu, pe unde avem faza, deci de aici, de la senzor, pe același traseu, prin doză, până la corpul de iluminat. Dacă cineva o să dea o gaură din greșeală și o să întrerupă faza, atunci o să fie salvat pentru că avem împământarea. Vreau să vă arăt cum funcționează. O să alimentez circuitul. Da, să nu uit de simbolurile sau de marcajele senzorului, butoanele de reglaj. Senzorul de mișcare are două butoane. Nu se vede așa de rău. Are două butoane de reglaj. Da. Avem acolo time, avem simbolul minus și plus. Săgeata acum este pe minus, așa că el va funcționa 10-12 secunde, pe maxim undeva până la 12-15 minute. Dacă punem pe mijloc, 6-7 minute. Mai avem aici încă un buton unde scrie lux, două simboluri, lună și soare. Dacă punem săgeata pe lună, el va funcționa numai noaptea. Dacă punem pe soare, va funcționa numai ziua, sau dacă punem la mijloc, el va funcționa și ziua și noaptea. Astea sunt butoanele de reglaj ale senzorului. Așa, mai am o schemă făcută aici. Alimentarea, faza și nulul intră în senzor. Faza intră pe firul maro, punte la portul numărul 3 de la întrăpătorul cap-scară. Pe urmă, faza iese pe firul roșu și merge la portul numărul 4
la întrepătorul cap-scară, așa cum am zis, este un întrepător cap-scară de la Schneider Gamma Serna. Iar nulul intră pe firul albastru, se face punte și se merge la corpul de iluminat. Cu PE-ul, împământarea, mergem pe același traseu. În caz, așa cum am spus, că cineva o să dea o gaură și o să întrerupă faza, o să fie protejat de împământare. Acum doresc să vă arăt cum funcționează. Voi alimenta circuitul. Voi aprinde prima dată de la întrepătorul cap-scară, care se va monta totdeauna să aprindă. Să aprindem, da, m-a detectat senzorul prima dată. O să-l pun încolo. Aștept un pic până când întrerupe circuitul. Acum am întrerupt. Voi aprinde de la întrepătorul cap-scară, așa cum am spus, în jos, nu în sus. În sus vom întrerupe circuitul. Așa. Voi mai trece mâna o dată prin fața senzorului. Aprind senzorul din nou. Vreau să vă mai arăt o chestie. Eu am alimentat corpul de iluminat, faza, am pus-o în partea stângă și nulul în partea dreaptă. Să vă arăt o chestie de ce trebuie să avem grijă la lucrul acesta. Faza, firul roșu îl avem în partea stângă, în partea dreaptă avem nulul. Dacă punem și alimentăm așa, faza o să fie aici în spatele duliei. Aici în spate. Ops, scuze. Aici în spate. Dacă punem în partea aceasta faza, o să avem fază aici. Pe piesa aceasta unde este nulul. Și nu este bine așa, pentru că atunci când sunt corpuri de iluminat care nu au abajur și poți să ajungi cu mâna, când înfiletezi, la distanța asta, aici, imediat ajunge dulia becului, se înfiletează și dacă este cineva și nu are grijă, cu degete mai subțiri, să pună becul ceva de genul, când ajunge acolo, se poate curenta. Deci faza trebuie să avem grijă să fie în spate, aici, în portul acesta, contactul acesta, iar nulul trebuie să fie în dreapta, aici, pe piesa asta. Da, v-am arătat. Așa, deci faza și nulul aici. Acesta a fost circuitul. O să mai aprind o dată din întrepătorul cap-scară. Același bec. O să mai trec mâna o dată prin fața senzorului. Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă doresc numai bine. Sunt un pic emoționat, asta e. Nu pot să elimin emoțiile în totalitate. Vă doresc o zi bună, să auzim numai de bine.